Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Noi vom discuta despre ce va face această persoană, care va fi următorul pas al persoanei la care voi vă gândiți. Nu am putut să nu observ că există câțiva răutăcioși care încep să comenteze că, vai, că ce situații prezint eu în etalare și nu știu ce și nu știu cum. Pentru cei care au frustrări, au, nu știu, nemulțumiri în legătură cu astea, sunt liberi să urmărească alte canale, pentru că eu voi interpreta în continuare aceste cărți așa cum consider. Iar dacă oamenii care mă urmăresc sunt mulțumiți de felul în care interpretez cărțile și în etalările personale, dar și în etalările generale, atunci îmi pare rău, dar este mai bine ca fiecare să se uite pe ceea ce îi place. Bun. Acum, vom trece la etalarea noastră generală, care încă o dată nu se poate potrivi cu toată lumea. Eu interpretez cărțile, așadar să nu credeți că, nu știu, am eu vreun interes să vă judec o persoană și așa mai departe. Eu relatez ceea ce văd în cărți. Dacă se potrivește, voi veți sesiza. Dacă nu se potrivește, iarăși, voi veți sesiza. Mă bazez că acest videoclip va ajunge la persoane peste 18 ani care sunt capabile să discearnă și să trateze această etalare ca atare, da? Bun. Acum, hai să vedem care este energia persoanei voastre. Cine este persoana voastră? Persoana voastră cu împărăteasă și 8 de bâte, normal. După cum am zis zilele trecute, nu putem să începem vreo etalare fără vreo carte de 8. Nu. Energia lunii, da, este foarte puternică și aparent aici pot să fie destui lei sau destule persoane care sunt născute în data de 8 sau au la cifra casei cifra 8. Da. Sunt încă destul de multe persoane în această categorie, dar aș vrea să vă zic încă de la început. Persoana voastră momentan văd că a luat un moment de respiro în care trebuie să se gândească foarte bine ce are de gând de făcut. De ce? Pentru că energia împărătesei, da, de regulă este o energie feminină, dar după cum puteți vedea aici, practic ea așteaptă să se întâmple ceva și anume să se producă nașterea unei acțiuni, unui pas. Sau pur și simplu să apară o idee, mai bine zis, pentru această persoană ca ea să îi dea naștere. Da? Deci această persoană stă, se gândește, analizează ce ar putea să facă, cum ar putea să vină, cum ar putea să inițieze comunicarea. De unde știu că vrea să inițieze anume comunicarea? Pentru că lângă împărăteasă avem 8 de bâte, deci aici putem vorbi despre zodii de foc, în special leu, dar avem și berbec și săgetător, și cu împărăteasa aici mai putem să vorbim de taur, da? Nu știu de ce îmi vine să zic și fecioară, dar nu avem încă niciun indicator pentru fecioară, dar mă duc cu gândul la gemeni și fecioară, îmi pare rău. Nu știu de ce, nu știu cine este aici într-un cuplu de tip gemeni-fecioară, dar în fine, da. Ce vreau eu să zic aici este că în toată această situație se pare că această persoană preferă să rămână tăcută, preferă să nu se facă auzită, preferă să plănuiască foarte bine ceea ce are de gând să facă și abia apoi să facă. Dar în momentul în care această persoană va începe să vă abordeze, va veni cu toată forța. Deci atenție, pentru că această persoană când începe efectiv să vă abordeze, nu o să scăpați prea ușor de aceasta, da? Doar că este ca și cum această persoană așteaptă, efectiv, un semn, un pas, o ceva. Vreau să văd cum vede această persoană situația dintre voi, da? Nu cum este, cum o vede. E o diferență aici. Eremit, puterea, iarăși ne lovim de 8 și regina de săbii. Ei bine, această persoană consideră că acest moment de separare este un moment destul de necesar atât pentru voi cât și pentru această persoană, pentru a vă hotărî exact fiecare dintre voi ce vreți de la această conexiune și cum aveți de gând să o tratați pe mai departe. Vreau de asemenea să vă transmit asupra încă un lucru. Eremitul este energia fecioarei.
acea energie pe care am simțit-o eu anterior. Regina de spade este reprezentanta zodiilor de aer, gemeni, balanță, părsător. Da? Deci zodiile ne-au apărut, leul, iată-l, nelipsit din etalările noastre în ultima vreme, dar energiile astea sunt practic confirmate de cărți, da? Dar persoana asta se gândește că momentan este mai bine să stea fiecare cumva în colțișorul său și să se gândească foarte bine la ceea ce are de gând să facă pe mai departe, dar pe de altă parte această persoană este dispusă să fie cea care preia inițiativa de această dată, spre deosebire de talările trecute. Văd o dorință a persoanei de a iniția contactul, dar cumva de a ști că va fi bine și că totul va ieși bine. Tot ce pot să vă zic acum este că această persoană în trecut este posibil să fi fost mai rece cu voi și să nu fi fost neapărat atât de afectuoasă. Ei bine, acest lucru va urma să fie schimbat. Pentru că eremitul, în momentul în care se întoarce din momentul său de solitudine, eremitul vine cu niște lecții învățate, vine cu niște greșeli peste care vrea să treacă și asta cred că se va vedea foarte, foarte clar în cadrul conexiunii cu această persoană pur și simplu. Încă o mică atenționare ar fi că după ce această persoană va iniția comunicarea, aceasta va intra într-o energie din ce în ce mai feminină. Dacă voi aveți de-a face aici cu o femeie, este totul ok. Dar dacă aveți de-a face cu un bărbat, va trebui să aveți grijă pentru că voi veți fi tentate să intrați în energie masculină, adică voi veți avea tendința să duceți greul conexiunii, greul situațiilor de zi cu zi și este bine ca voi să încercați să vă gândiți care sunt limitele voastre, cu ce sunteți ok să duceți voi și cu ce nu sunteți ok, pentru că în orice conexiune este nevoie de un echilibru, în orice conexiune cineva trebuie să depună efort și cineva trebuie să-l sprijine pe celălalt. De ce parte a baricadei sunteți voi? Ce vreți să faceți voi efectiv în această conexiune? Dacă vreți să conduceți voi această conexiune, da, rolul mai masculin atunci, într-adevăr, va pica greul pe voi, dar dacă voi vreți să rămâneți în energie feminină, încercați să nu puneți efort mult prea mult pentru a face această persoană să nu mai simtă nevoia de a face absolut nimic și de a deveni total pasivă în conexiune, pentru că aici este posibil ca o parte din voi să aveți tendința cumva să fiți extrem de afectuoși, extrem de atenți, sau afectuoase mai bine zis, și atente, și este posibil ca unele persoane din cele care urmăresc acest videoclip pur și simplu câteodată să nu mai dea spațiu neapărat partenerului să respire. Acum asta desigur nu înseamnă să deveniți reci și nu știu, distanți față de partener, ci pur și simplu ca din când în când să-i lăsați un pic de spațiu partenerului pentru a prelua inițiativa, pentru a ieși, pentru a face lucruri diferite, pentru a face excursii și așa mai departe, pentru că aici puteți fi unele persoane care aveți tendința să decideți voi, hai să facem și aia și hai să facem și aia și hai să facem și aia, și persoana voastră nu rămâne decât să rămână într-o energie pasivă, adică feminină, da, și să nu mai zică nimic și să se ia după voi și voi sunteți într-o energie masculină și în timp chestia asta devine obositoare. Și după vă întrebați de ce vă simțiți atât de obosiți în această conexiune. De asta se întâmplă lucrurile așa. Dar trebuie să știți foarte clar că la cum se vede aici, persoana asta are dorință de a reveni către voi, această persoană are dorință de a iniția comunicarea. Comunicarea va fi printr-un mesaj scris. De unde știu mesaj scris? Pentru că de bâte de regulă se referă la comunicare de acest tip. Dacă aveam cupe sau ceva de această natură, atunci era mai degrabă apel, dar astea sunt cu totul alte discuții acum. Iar cu 4 de pentagrame aș vrea să vă zic faptul că această persoană cumva vrea să se asigure că efortul pe care îl depune practic va merita. Practic se va ajunge la ceva. Cu cavalerul de bâte, încă o dată, persoana asta când vine foarte hotărâtă, foarte grăbită, foarte rapidă. Dacă voi doriți să vă luați timpul vostru pentru a lua o decizie, va trebui doar să îi explicați foarte clar lucrul ăsta acestei persoane și trebuie să explicați foarte clar de ce aveți nevoie de acest tip
timp, pardon. Pentru că vor fi persoane aici care sunt geloase și care în momentul în care voi spuneți, păi da, dar eu vreau să-mi iau un pic de timp pentru a lua o decizie asta, o să fie ceva de genul, nu, că tu sigur ai pe altcineva, că sigur ceva nu e în regulă, că sigur aici există anumite probleme de acest tip. Pentru că este ca și cum această persoană, cumpărăteasa cumva, este dornică să facă tot ceea ce este necesar pentru a readuce această conexiune la o stare de echilibru. Dar pe de altă parte este teamă să nu existe cumva în viața voastră deja altcineva. Aici cu as de săbii consider că această persoană vă va relata foarte clar ceea ce s-a întâmplat pe perioada în care voi ați stat separați și încă un lucru aș vrea să vă mai zic că această persoană va dori ca voi să purtați o discuție foarte deschisă și matură, da, îmi place că a ieșit energie matură pentru că de prea mult timp, de prea multe etalări ne este numai energie imatură, da, dar de data asta vrea să purtați o conversație matură și să vedeți exact încotro vă îndreptați, pentru conexiunile care până acum nu au fost neapărat făcute oficiale, pentru cele care nu au fost postate, nu v-ați publicat, nu v-ați afișat cu persoana voastră, ei bine, acest lucru stă să se schimbe odată cu acest as de săbii, pentru că acest as de săbii este ca o informație care începe să iasă la lumină, iar acest 9 de pentagrame practic întărește tot mai mult acest lucru. Deci dacă până acum voi n-ați avut o conexiune oficială, stabilă și așa mai departe, acest lucru se va schimba. Dacă ați avut o conexiune oficială, dar pur și simplu simțiți că n-ați trecut de un anumit prag, de exemplu, n-ați ajuns la logodnă sau n-ați ajuns efectiv la căsătorie, se va discuta să treceți și la acel prag. Deci nu este ca și cum această persoană doar revine în viața voastră și gata, toate lucrurile rămân la același nivel de unde au plecat. Nu, aici se discută despre o evoluție continuă. Și încă o chestie ce mi-atrage atenția acest magician, care mie îmi indică foarte clar faptul că această situație practic a fost manifestată. Nu știu câți dintre voi manifestați, nu știu care au fost metodele voastre de manifestare, dar tot ce pot eu să vă spun este că dacă voi rezonați cu această etalare, atunci trebuie să știți foarte clar și foarte concret că ceea ce ați făcut voi a dat rezultate și că aici sunt rezultatele unei manifestări, da? Și desigur aici consider că există foarte multe persoane care au început să schimbe în bine conceptul de sine și tocmai de asta vă este mai ușor să acceptați ca fiind posibilă împăcarea. Cu 6 de cupe, 6 de cupe, după cum știți, este energia împăcării, este energia nostalgiei, energia dorinței de reconectare și este clar că o avem, este clar că ea există, este clar că există foarte multe momente în care această persoană se gândește la voi. Cu 10 de spade, această persoană, aici e posibil ca ruptura care a fost deja între voi să fi fost destul de dură, și cu 4 de cupe, pe moment această persoană să nu fi vrut, pentru că 4 de cupe întotdeauna spiritul vine cu o cupă și persoana se uită în altă parte. E posibil ca persoana asta, imediat după separare, să nu fi vrut să revină la această conexiune, anume din cauza faptului că nu știa cum poate să mai trateze această situație și dacă își poate reveni din acea ruptură destul de dură. Dar iată că această persoană cu steaua s-a vindecat. Un pic de atenție, pentru că pentru unele persoane steaua, as de spade și 9 de pentagrame sunt cărți de urmărire pe rețelele de socializare. Deci vreți să fiți foarte atenți dacă ce postați, când postați, cum postați. Și este bine să nu postați lucruri de răzbunare sau numai pentru a-i arăta acestei persoane, nu știu, ce a pierdut sau ceva de genul, pentru că asta nu vă va ajuta foarte tare, pentru că această persoană va considera că postați asta pentru că v-ați găsit pe altcineva și vreți să-i atrageți atenția. Deci un pic de atenție, că aici există riscul de a înțelege cum va greșit această persoană, pentru că este foarte atentă pe modul vostru de a vă prezenta. Energia leului, energia care ne începe nouă etalările, este o energie ce ține foarte mult cont de imagine, de modul în care ne prezentăm, de modul în care noi suntem percepuți, de modul în care noi ne lăsăm văzuți până la urmă, și este o energie care nu prea acceptă să fie pusă într-o poziție vulnerabilă. Deci, în punctul în care voi dați de înțeles că voi e posibil să vă fi găsit pe altcineva, această persoană face cale bătută. Nu aveți de a face
face cu o persoană care este în stare să, nu știu, lupte pentru această conexiune sau să încerce să vă convingă să vă întoarceți sau ceva de această natură. Deci dacă veți încerca să luați o astfel de abordare, această persoană nu va răspunde extrem de pozitiv. Cel mai bun mod de a trata această situație de partea voastră rămâne efectiv să stați, să așteptați ca această persoană să revină. Dacă revine, da, va reveni. Când va reveni? Până în septembrie eu mă aștept ca această persoană să revină. Deși pentru majoritatea dintre voi, acum în luna lui august, sunt foarte mari șanse. De ce? Pentru că deja am început iarăși cu cifra 8, da? Și apoi mai avem reprezentanții zodiei Fecioară pentru mine și atunci, din tarot, și atunci pentru mine oricum este o energie destul de rapidă, care ar trebui să se vadă foarte, foarte curând, da? Bun. Acum, eu aș vrea să mă mai uit totuși la ce planuri are această persoană cu voi. Judecata, Cavaler de cupe, 3 de pentagrame și îndrăgostiții. Practic, această persoană dorește pur și simplu să ia o decizie clară, concretă, alături de voi, de a lucra în mod activ pe această conexiune. Atenție mare că aici, după, cum să zic eu, împăcare, vor exista inclusiv diferențe de gesturi. Puteți să vă treziți cu această persoană ca fiind mai romantică decât a fost până acum, mai atentă cu nevoile voastre, mai prezentă în conexiunea voastră și se pare că această persoană practic a învățat destule lecții și este dispusă să facă niște schimbări la nivel comportamental și la nivel de atitudine față de voi, niște schimbări care sunt binevenite, niște schimbări care vă vor fi pe plac, dar întrebarea se pune dacă voi veți mai dori această persoană sau nu. Aici este decizia voastră, voi alegeți ce vreți să faceți, puteți desigur să discutați cu această persoană atunci când revine, dar atenție, pentru că în momentul în care voi îi spuneți că am nevoie de timpul meu sau lucruri de această natură, felul în care voi veți livra acest mesaj într-adevăr va conta. Deci vă rog foarte mult atenție mare când veți livra acest mesaj, da? Bun. Și cum îl împachetați. Dar cam asta este etalarea pe care o am pentru voi. Se pare că persoana asta de abordat vă va aborda, da? Puțină răbdare și luați-vă timpul necesar pentru a lua o decizie dacă nu ați luat deja decizia definitivă pentru voi. Pentru că, până la urmă, voi știți cum vă este mai bine, această etalare este generală. Dacă doriți o etalare personală, desigur găsiți toate detaliile în descriere, aveți această posibilitate. Eu sunt la un mesaj distanță, pe WhatsApp sau pe mail sau chiar pe site, de ce nu? Dar, da, până la urmă, aici este vorba de conexiunile voastre, de viața voastră, de felul în care voi alegeți să trăiți lucrurile și, până la urmă, voi sunteți cei care decid: am de gând să mă îndrept într-acolo, da sau nu? Eu pot doar să vă ofer o altă perspectivă prin intermediul tarotului, dar cam atât. Bun, vă mulțumesc că mi-ați fost alături și să ne revedem cât mai curând. La revedere!